Răzvan Lucescu are parte de o vacanță scurtă. Împreună cu familia, antrenorul Petrolului a ales să petreacă câteva zile într-un loc sfânt din Bosnia. Orașul Medjugorje este considerat binecuvântat pentru că aici s-au întâmplat minuni de-a lungul timpului. De acest loc este impresionat și Roberto Mancini, antrenorul italian venind acolo în pelerinaj. Călătoria lui Răzvan se va încheia la sfârșitul săptămânii, atunci când va reveni în țară și va pregăti reunirea lotului care are destule necunoscute. În primul rând, Lucescu junior nu și-a stabilit al doilea secund. Apoi mai sunt câteva posturi pe care antrenorul și conducerea vor să le acopere. Fundaș central și de bandă sunt cerințele oficialilor, însă aceștia vor să aducă pe aceste posturi jucători până în 25 de ani. La Petrolul a fost propus și un fost atacant al Oțelului, după cum informează site-ul sportnews.ro. Însă Răzvan Lucescu s-a opus acestei mutări, deoarece consideră că are în lot destui atacanți: Adi Mutu, Patrick Encoe, Toto Tamus și Vlad Morar. În plus, sistemul folosit de Răzvan Lucescu prevede utilizarea unui singur vârf. Se vehiculează și interesul pentru mijlocașul Aurelian Chițu, fost jucător al viitorului. Însă Chițu este impresariat de agentul Mihai Joița, iar acesta nu se află în cele mai bune relații cu conducerea Petrolului.